Salutare lume, asta e primul videoclip. Salut, Besenchi! Salut, sunt al tău. Nu, da! Scoate PvP-ul. Nu acum. În fine, azi, câte episoade o să facem seria asta? Zi. Du-te și tai un copac. 10 episoade? Du-te și tai un copac. Stai. Du-te și tai un copac. Am să-și putem. Du-te și tai un copac. Mă merg în serie de schimb. Am fugit. Nu. Și se vede. Știu. Și mă mir. Ce lag! Eu nu am la e asta. Am 46 de FPS-uri, cam puțin mai bine. Ok, atunci trebuie să facem așa. De la filmare. Așa să doamne, nu. Și apă. Apă, se sete. Apă. Nu, am intrat în lavă. Ok. Fuck, am uitat să pornesc timerul. Lasă. L-am pornit. Și ăsta e primul episod din Skyblock. Mă, dar reveni imediat. Merge mai bine fără să filmezi. Tu știi că eu filmez. Mor! Vai. Uite, dacă pun pauză, merge foarte bine. Dacă cum altceva? Poftim? Ce? Cum altceva? Nu, tot Skyblock. Team Fortress, haide. Nu acum. Team Fortress. 10 minute mai filmă și gata. Team Fortress. 10. Team Fortress. 10, nu filma atât. Du-te să filmează, mie merge greu. Haide mă, nu contează. Ba contează. Contează și că m-ai omorât. Și ca să nu fiu sângenit că m-ai omorât, am ieșit. Așa că nu m-ai omorât tu. Haide mă, intră, nu fi 10 minute atâta. No, Team Fortress. Ok, tu joci Team Fortress, eu filmez la server deschis. Ok, îl las. Salut. Salut. Așa. Da, așa cum să continuăm. Mi-a plecat amicul. Ok. Ce las eu? Ce să fac? Interesant. Bine. Așa. De ce? Îmi pare rău că am făcut asta. Ce? Interesant. Acum o să spar pe aici. What the hell? Doi. A doua oară. Cu noroc. Nu mai ne-au țeapă. Și cam atât. Copacul pășor. Da, și acum trebuie să aștept. Dacă știa ce ascultă. Ce să mai iau? Cred că mai fac încă un generator. Așa. Ciup. Da. Ciup.
Da, da. Așa. Dar nu ghicesc pe adevărat măcar să am bun. E. Trișez. Da, da. 0. Nu pot să cred că am făcut așa ceva. Și asta. Haide. Mamă, ce greu să iei niște cufre. Haide. Așa. Hai, poate ne facem ceva cu lemnul ăsta, că... Ciup. Și acum târnă cu... Da. Bravo. Cam atât pentru astăzi. Trebuie să rezolv ăsta. Și cam atât. Așa că, la revedere.